Love doesn't always end well, Beastie. Trust me, let us prove you wrong. Angelina Jolie, la 44 de ani, a avut o apariție spectaculoasă pe covorul roșu al premierei noului film Maleficent. Actrița americană a fost însoțită de 5 dintre cei 6 copii pe care i-are cu fostul soț, Brad Pitt. Don't ruin my morning. Angelina a atras toate privirile la premiera filmului în care joacă rolul principal și le are colege de platou pe Elle Fanning și Michelle Pfeiffer. Actrița a avut numai cuvinte de laudă despre personajul pe care îl interpretează. Yeah, she feels powerful and she feels quite elegant. There's something about the head wrap, and I think because she was created at that time where there were those old-time movie stars, so she was kind of made to be a bit like one of those old fashion classic. You know, so she's a bit delicious. And, she is and there's delicious. Something I think, yeah, I encourage everybody to put on some horns and feel what it's like. La fel ca Julia, actrițele Michelle Pfeiffer și Elle Fanning au păstrat tonul personajelor pe care le interpretează în film și au optat pentru ținute nuanțe vii. Michelle Pfeiffer, care a interpretat rolul reginei Ingrid, spune că s-a simțit ca într-un basm. This is so exciting to see they're all dressed up and they're in costume and it's fantastic. It's so festive. Al doilea film al seriei Maleficent, Suverana Răului, va avea premiera în România pe 18 octombrie.